Cândva, prin Sankt Petersburg, era un bărbier și soția sa. Bună dimineața! Da, bună dimineața! Haide, Iacov, trezirea! Hai, te rog, dacă poți. Ce-o și cu sare? Nu-i de ajuns. Și cu o chiflă. Au, au. Dar chiflele sunt chiar sufletul poporului rus. Poftă bună! Unde ai nasul acela, netrebnicule? Uite, din chiflă. Ce faci? Îi dai mie? Să nu-l văd în fața ochilor. Ai auzit? Gândește! Cum ai? Dar l-am găsit în... Reclama poliției! Asta o să fac! Stai numai să vezi! Nenorocitule! Nu faci nimic acasă! Ce? O să reclam la poliție! Asta o să fac! Asta o să fac! Și așa, Iacov și-a luat lumea în cap, bătându-și capul cum să scape de nasul găsit în chiflă. Se vede că un om fără nas e sfârșit, dar tot mai bine decât un om fără cap. Curentul ar fi bun. Trecea un polițist. Bun pentru ce, domnul meu? Da, bun pentru pești, domnul meu. Da, da. Domnule, v-ați speriat așa de tare încât ați scăpat? Nu e nimic. Nu era ceva de valoare. La revedere. Vedeți voi? El tocmai și-a spălat mâinile. Ce o să se întâmple cu nasul acum? Între timp, în apartamentul ofițerului Cova. Ia să vedem coșul ăla de pe nas. Nu se poate. Imposibil. Cum să mi se întâmple una ca asta? El e cel care s-a trezit fără nas. Dar poate... Eu nu mai știu sigur ce am făcut azi noapte când m-am întors acasă. Deci se poate ca nasul meu să fie totuși pe aici. Bietul ofițer și-a întors apartamentul cu sosul în jos și tot nu și-a găsit nasul.
putem spune cu certitudine că nasul este o parte a corpului a cărei caracteristici ar trebui să privească orice om al administrației. Ideal, acesta ar trebui să aibă o formă robustă, mare, nu una mică, rotunjită, lăbărțată sau ascuțită. Așadar, așa cum putem observa, ofițerul nostru mai are totuși nevoie de puțină bunătățire pentru a obține nasul perfect pentru un ofițer. Deci, nici prea, nici foarte, foarte. Să-i urăm mult succes! Cova n-ar reuși niciodată să-și găsească alt nas. Trebuie să și-l găsească cât mai repede pe al lui. Ai grijă cum o iei pe stradă, Cova? Cine iese din trăsură? Cova, trebuie să fugi după el! Haide, a luat-o spre catedrală! Mă întreb, oare ce treabă are un nas într-o biserică? Știu că la biserică e pacea tuturor, dar totuși, ce ciudat! Ce de lume e în catedrală! Domnule, domnule! Domnul meu! Domnul meu! Doamne! Da? Cu ce vă pot ajuta? Mai întrebi? Nu cred că înțeleg la ce vă referiți. Cum nu? Vă rog frumos, explicați-vă comportamentul. Mă strigați într-o biserică, veniți la mine, îmi comunicați niște lucruri de înțeles. Spuneți! Domnul meu, dumneavoastră chiar nu înțelegeți situația în care ne aflăm? Nu înțelegeți că dumneata ești propriul meu nas care umblă prin oraș îmbrăcat în asta, care este o uniformă de consilier de stat, pe când eu sunt doar un ofițer, mă înțelegi? Domnule, dăm drumul odată. Ce avem de face unul cu altul? Suntem două persoane diferite, așa că haide, te rog frumos să continuăm să fim așa. L-au luat oamenii pe sus fără să-și dea seama de ce fac. O să rămână fără nas acum? Și eu, care ziceam de Iacov, un om fără cap e sfârșit, dar tot mai bine decât un om fără nas. Dacă nasul nu o să se întoarcă de bunăvoie,
o să-l silească să facă asta. Domnul comisar. Nu mai e, tocmai ce a plecat. Fir așa, naibii. Anunț în ziar. Chiar aici. Vreau să raportez o dispariție sinistră. Un moment. Dar n-am timp. Domnul inspector. Nătăraule, cum adică să-ți pierzi nasul? Și pe bună dreptate, v-ați întrebat cum o să miroasă cova de acum încolo? Oribil, vă spun eu! Cova se întoarce acasă, unde l-așteaptă valetul său plapumă, Ivan. Rezirea, puturosule. Ivan, ce să mă mai fac? Cineva bate la ușă. Bună seara! Da, bună seara. Vă rog, spuneți-mi repede motivul pentru care ați venit. Nu sunt în cea mai bună stare de spirit. Dumneavoastră sunteți individul care și-a pierdut nasul? Eu și nimeni altul. A fost găsit. Da, logic a fost. Vă rog, nu vă bate și dumneavoastră în loc de mine. Dar, domnul meu, eu vorbesc cât se poate de serios. Priviți! Și nasul a coborât grațios din tavan. Nu pot să cred. Ce bine s-a terminat totul. Sau, stai, chiar așa se termină? Chiar așa? Ia te uită ce popular a devenit nasul. Adică, nasule, cum îți permiți să faci asemenea lucruri? Și, într-adevăr, are un parcurs atât social cât și administrativ. Fulminant acest consilier de stat. Întoarce-te imediat. Îți ordon. O să aibă grijă de noi acolo sus în capitală. O să aducă doar lucruri bune orașului. Secătură ce ești. Știi bine că fără mine nu ești nimic. De asemenea, are toate calitățile necesare oricărui bărbat. Atât de înșelător tot. Da. Ești o rușine adusă a tot ce este sfânt. Hei! Un om fără nas este sfârșit. Dar un nas fără om, asta cred eu că e o reală bucurie.